Moda aparatelor dentare prinde tot mai mult contur la noi în țară. Așa se face că în ultimii ani adulții care au neglijat acest aspect pentru că se temeau de durere sau se gândeau că acest tratament este doar pentru copii, aglomerează acum cabinetele stomatologice. Intervențiile costă mii de euro și numărul copiilor care poartă aparat dentar a crescut pentru că părinții își doresc pentru cei mici și un zâmbet perfect, dar și o masticație corectă. Am început să zâmbesc cu toată gura și funcțional e foarte ok. Acest pacient a vrut de ani de zile să-și îndrepte dantura, dar de frica durerii s-a ferit de stomatolog. Până la urmă și-a făcut curaj și a purtat un aparat dentar lingual, adică așezat în spatele dinților. Acum greul a trecut și vine periodic la control. Ai nevoie de o prearanjare, să spunem așa, arhitecturii dentare. În altă ordine de idei, estetic este foarte important. Mă simt ca la 22 de ani cu dinții ăștia. Pe lângă îndreptarea dinților, aparatul dentar poate rezolva multe probleme, cum ar fi mușcătura strâmbă, care influențează mușchii faciali. Paula poartă un astfel de aparat de 1 an și jumătate, după ce a venit la un control cu fiica ei de 13 ani. La mine chiar sunt mai multe complicații decât la un copil de 10 ani, dar acum, după 1 an și jumătate de când port aparatul, chiar pot să zic că văd o diferență. Părinții Deliei au investit până acum 4.000 de euro pentru ca fata lor să aibă o dantură perfectă. Am o problemă la dinți și dacă nu am fi început acum să facem tratamentul, ar fi avut consecințe, cred că n-aș fi fost mare. În anii trecuți, spun medicii, aceste intervenții erau cerute mai mult de străini. Acum însă a crescut și numărul românilor care trec pragul cabinetelor de stomatologie. Dacă în trecut aveam, să zic, o zi de ortodonție pe săptămână, acum avem 5 zile full. La ora actuală apreciez că în fiecare an sunt tratați în România cel puțin 100.000 de pacienți. Un tratament de ortodonție cu fațetări și albiri incluse ajunge să coste și 5.000 de euro, însă multe cabinete acceptă plata în rate.